Proiectul s-a adresat unui grup țintă de 30 de elevi provenind de la 6 școli din județ, 3 din mediul rural și 3 din urban. După ce au vizitat o parte din monumentele istorice din județ, copiii au realizat desene și fotografii pe care le-au prelucrat în cadrul unor ateliere de lucru, iar materialele rezultate au fost prezentate în cadrul unei expoziții. Care îți place cel mai mult? Toate sunt frumoase, nu știu singur. Am fost ales din clasă, ca fiind la informatică și am făcut poze. Ce reprezintă fotografia? Podul Doamnei. Crezi că va fi una dintre fotografiile? Mai am care îmi plac mai mult. Fotografii. Câte fotografii? Destul de multe. Am câștigat doar la piuna. Am luat prim. Ce reprezintă? Monumentele istorice din județ. De multe chiar nu știam că sunt. Obiectivul proiectului a fost acela de promovare și protejare a patrimoniului cultural din județul nostru. Cele mai bune lucrări ale copiilor au fost premiate. Toate produsele voastre au fost expuse și spre surprinderea noastră, plăcută, evident, lucrările sunt cele mai multe foarte reușite. Și atunci noi ne-am gândit să vă oferim și premii. Cu premiul întâi, la categoria desen, Armene Lăduț. Reușita proiectului îi determină pe reprezentanții Direcției Județene pentru Cultură să aibă în obiectiv și alte asemenea activități.